Eu zic că le întoarce aici, nu? Eu zic că întorc ei filmele, nu? Că au aparatură. Pe ce zacă la birou? Frate, păi cum mănâncă hobletele acum? E foarte nasol ca să nu fac emisiunea. Mișto. Hai să zicem una mică de la Jean. Ia să vă arate o muscășie, că lumea plecă te acasă că nu mănâncă peștele. Te vă arăt eu ce mănâncă peștele acum, să aveți cunoștință de cauză. Adică el mănâncă găză naturale și noi se murdar de la obleți și am prins obleți. Ați văzut mânculița? Vedeți, goge. Și cu plumul. Lasă că ți-ai, uite, s-a liniștit timpul după amiază, da? Facem o partidă de visul. Te lansezi, aici mă duc. Că vă știu din gustul de brăț. Poți la bazare. Recuperez constant. Dacă o trag o pe ea. Se întâmplă nimic. Recuperat ușor trage. Recuperat mai viteză. Recuperat mai viteză și lui. Liniștit de la apă. Deja mai dau un pat ascuns, bă, dar băgai mâna la bucată de zână, să fii să fii. Bă, băi, să părăși la televiziune, în afară. Trag aproape ca să las solul. Zunzăi, ăla, da, zunzăi. Așa, trage. Trag foarte ușor. Da, uite, da, bine. Bine, stați să vedem acum. Recuperare și lucrare. Uite că vede ca să fie lucrare. Nu are tendință de acolo asta. Mama câte atracții am avut. Mama mare câte atracții am avut. Dar dau eu și pătura. Am făcut asta mare, n-am început cu mine. Da. Gata. Dar începătura, știi și începutul cu mâna face el ce. Am văzut începătura, deci are musta în gură, tu și pe gândă. Asta nu a făcut, dar la începătura și eu. Ascunzi ideea, că vânează noastră la suprafață. Dați începătura când am văzut cercul. Fie că e flean, orice pește. La suprafață când vânează musca, ăla e semnalul că are în gură. Știți atât la mine aici. Nu vă arăt eu. O să tragi liniară, nu le să vreau știți. Trag ușor, dar în timp firul face dâră pe apă. Eu mi-am dat. Dâră. Fac atât. Aia, am dat aici. Deci, să stau moale de văd. Trag. Mai plâng și filmul așa, știi? Variantă de recuperare mai ușoară. Sunt el instantaneu. Am zis că obișnuit cel mai rapid pe știu decât să nu mai dai parii. Luam eu parul. Să dea el de-alea. Ce să mănâncă musca. Înțeleg că... Găsești câte unul, că nu stai foarte încet, foarte ușor, nu știu centimetri, 2 mm, 3 mm, 4 mm, jonglezi, paca, 4 mm, hai, aia, în gură, zic cu ea,
ce pula mea, ești mă, te făcut facultatea mea, asta e. Așa. Nu vezi eu nici. E fain, nu? Domnul acolo, că e frumos, ia-ți-vă la frumos. Haideți să mergem așa ușor. Să le vedem la fel. Sper să probabil să schimbăm locul. Deci schimbăm locul și... Hai dacă mă vedem mai ce vorbim. Vă vorbesc pentru camera ca să vă vedeți. E un loc aici unde s-a dat lava pe am fost. Acură. Aude ce joacă aici mașini, ce somn, ce lumea în țara. E veribil. Da, nu mai e interesant. Ce frumos! Mamă, ce frumos! Tabletă frumoasă, 5 noiembrie 2015. Să știu, nu? Dacă să-ți bagi în timp, dacă vă mână. Nu mă duc când. Foarte bine, dar nu pot să mă duc. Tablete la prima. Ce vede? Ăla cu bata a zis să nu trage domnul oblecului, nu mai e oblecul până acolo. Am primit un iar, dai unul de 12 cm, bine, vă arăt unul. Oia de 12 cm sunt mici, 15 cm, tu vrei mai toale, bro. Pe bata la cărți. Uite cum face tot, uite. Pe bata la cărți vrei mai toale. Nu trebuie și trebuie cu ce-ți dă domnul 12 cm. Bun. Trăjeală cu mămăligă așa. Bă, dar aici atunci cumpără macrou. Aici, deci e frumos pe scris la muscă. Și l-am prins cu musca în gură, și l-am prins cu musca în gură. Hai să-l mai cântăm. Ok. Aici, uite la pantă. Sigur că merge filmul, înțelegi? Dacă dă erori, e o problemă.